Azi, din păcate, m-am îngrășat. Am mâncat McDonald's și uitați ce burtă am făcut. Dar am zis că vreau să mă duc la sală să fac mușchi. Haideți, hai să vedem. Hello, da. Da, yes. Welcome, n-am nevoie de aceste introducere. Autoload. O bag autoload ca să fie treaba. Quest. Claim yours, thank you. Uitați cum hop. Ridic 4 kg la umeri. Mamă, da, vede. Mamă, cât îmi... Acum, nu vreau. Vreau acum să fac autoload, de cel mai bun. Bă, da, eu sunt pe autoload. Bă, da. Am primit oare ceva? Clans. Aura. Ah, I have... cum e? Ah, back. Powers. Ce mă powers? Oră special. Breakfast. Nu avem. Bă, ce-mi zice? Hai. Ok, n-am nevoie. Mi-a dat o ciocolată. Da, mi-a dat ciocolată. Din câte știu, ciocolată nu e bună la că mergi la sală, că conține mult zahăr. Da. Na. Use. Bă, am băgat o ciocolățincă. Nu vreau Bă, da, nu vreau să merg la el. Ce tu vrei, bă, am băgat ciocolată. Ah, ok, thank you. Nu mă interesează, frate. Uite. Pentru că pur și simplu e mult... Nu mă interesează, că nu o să mă ajute. Uitați cum fac spatele. Sunt the best. Oare ce muzică e să ascult? Sorry, nu putem să ascultăm asta. Put 12 kilograme ridic acum. Uitați cât de easy le ridic. Da, eu sunt șmecher, dar picioarele... Nu vreau la abs. Unde-s picioarele? Știu că... Nu, legs. Din câte știu eu, unde sunt picioarele? Aici? Nu, stamina. Din câte știu eu, trebuie să pui ceva pe picioare, o greutate și să o ridici așa. Dacă vrei să faci mușchi la picioare. Legs. Dar unde sunt legs-uri? De asta vorbeam. Da, merge și asta, adică. Mama. Vă dați seama că am stat 5 minute. Și dacă arătai așa, toată lumea se ducea la sală. Uitați cât de easy sunt. Uitați-vă cât de mare sunt eu și cât de mare e ăsta. Păi ăsta e bombă nucleară. Fac-o puțin la abs. Mă interesează abzurile destul de mult. Da, am autoload odată. Așa, câte puțin de fiecare. Câte un pic, câte un pic. Uitați câte... Mamă, uitați-vă la picioarele mele și la abs. Sau... Intru în school competition. De ce nu? Am atent.
Poate, unde trebuie să mă duc? Eu chiar intru, atent. Gata. Sunt singurul. Press space. Bă, sunt singură din competiție, what? Uite, oh. No. Uitați-vă puțin. Cred că se aude pe filmări cum sună space-ul. Oricum o să câștig. Adică nici nu mă mai chinui. Am strict și space-ul degeaba. Eu oficial nici nu mai apăs. Am strict și space-ul degeaba. Hai, oare ce-mi dă? Ce trebuie să arătăm? Ama. Ama. Uitați-vă la mușchii mei. Am six-pack, am pătrățele. După 6 minute de sală. Master drink. Am luat locul 1, că sunt singur. Dar nu înțeleg de ce se fac chestiile astea. Pentru că eu sunt ultimul. Hai, maestre. Ok, thank you. Body alter. Unde-i body alter? Cred că e ceva de corp. Bex. Poate aici? Nu știu, dar eu fac. Uitați-vă, țin 10 kg. Îmi fac. Vreau să mă fac titan. Până la finalul episodului. Uitați-vă la mine. School competition, atent. Măcar sunt cu încă un băiat. Băiat. Bă, e de asta. Nu mai particip. Spooky Pack, 900 de robux, 60 de lei. Unde mă duc? Unde să mă duc? A, la shop. Bă, uitați puțin la asta. Body alt. A, la ba... Ha! Da, dacă mă întreați, da. Am mâncat călătite înainte. Și eu mi-a rămas una și mi-a cerut mama. Uitați-vă la... Bă, uitați-vă la musculatura asta. Îmi pocnește creierii. E bine, corpul. Eu apoi mă bag acum. Mă bag într-o... Mamă. Uitați-vă la mine. Mamă. Mamă. Mi-e frică. Mi-e frică. Să nu pocnească corpul. Pe bune că îmi pocnește. Back. Hai să ne uităm aici. Deci, back, l-am foarte bun back-ul, nu? Sau ce am pun eu? Deci picioarele foarte bun. Back-ul foarte bun. Back... A, nu, absul l-am foarte bun și back-ul. Bicepsul slab. Deci eu trebuie să mai lucrez foarte mult la chest. Unde e chest? La ce? Nu. Bine, pot să fac și la biceps, dar mă interesează chestul. Știți că eu practic am nevoie de chest acum. Din toate ele am cel mai puține chestul. Uitați-vă! Uitați-vă! Mamă! Mamă! Ca și la asta.
Cât e puțin. Mamă, mă fac... Nici nu știu cum mă fac. Uitați-l pe ăsta. Uitați-l! Uitați-l pe gras! Uitați-vă la mine! Intru în competiție. Cine vrea în competiție, intră cu mine. Mama, am ieșit stand din competiție. Auto... Bă... Să tătiți, bă. Așa fac. Uitați-vă cât fac. Bă... Mamă, ai nevoie de una. Gata, am făcut. Abs, n-am făcut abs de fapt am mult abs la abs. Dar vreau să lucrez la abs. Vreau să-mi lucrez absul. Deci, foreman, chest. Trebuie să lucrez la chest neapărat. Ce mai mult la chest? Și la chest. Vreau să fiu toate cât de cât bine, adică peste 20. Picioarele, tricepsul bun, legs. Da, nu, lucrez la biceps. Triceps. Legs, calves. Moare merită să fac calves? Nu, calvers chiar merită. Că am nevoie neapărat de calver. Pe jocul ăsta neapărat ai nevoie de un autoclicker. Fără autoclicker n-ai cum. Bă, dar am nevoie de biceps. Și tromer. Unde sunt bicepsuri? Asta e biceps? Da. Biceps. Biceps. Triceps. Am nevoie de biceps, mă interesează foarte mult. Stats, biceps, 20. Foreman. Unde-i foreman? Foreman. Foreman. What? I need foreman, please. Bă, fac abia un, că trebuie să merg la una care e specializată în forme, în bicep, în foreman. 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 Bă, da, aici e bune? Nu, dar am nevoie de una care să fie bună pe foreman. Calves n-am nevoie. Foreman, uitați aici pentru foreman. Acum monstrul adevărat iese. Uitați cât de easy. Acum cât avem? 33. 2x dublu. Păi am 2x. Foreman 22. Ok. Uitați-vă. Vreau să mai intru într-un school competition. În 10 secunde următorul school competition. Swangering.
ceva cu mine. Intră cineva, uit me, uitați-vă cât sunt, dar nimeni nu vine, nu, vine, a vrut să mă lase singur, sobolanule, că n-a văzut că, uitați-vă că sunt dita mai matahala, așa că nu mai cont. Sper că v-a plăcut episodul de și pa, și pa!